Continuăm cu partea a 17-a a cărții noastre, Dumnezeu îmi cunoaște măsura, autor Silvia Tărniceriu. Nu mai sunteți pe bulevard și veți uita și de mărimea ce o purtați. Ceea ce trebuie să-ți aduci aminte și să memorezi foarte bine este numărul tău. Nu mai sunteți nici la Hotel Bucegi. S-a terminat cu voi. 224. Un număr. Devenisem un număr. Nu mai aveam nume. Trebuia să îl uit, să-mi uit identitatea și faptul că am fost creată cu o voință liberă și cu o dorință și cu sentimente. Toate s-au dus. Toate deținutele am fost îmbrăcate la fel. N-avea importanță ce formă sau mărime aveam fiecare. Acum eram toate la fel și nimănui nu-i păsa de măsura ce o porți și dacă te poți mișca în hainele impuse. De fapt, nu trebuia să ne mai gândim la noi înșine pentru că nu mai eram persoane cu un nume. Eram doar niște numere și numele sau numărul sau eu eram deținuta 224. Și dacă nu vreau bocancii voștri și port pantofii mei, îndrăzni să-și ridice glasul una dintre deținutele mai tinere. Era o fetișcană sub 20 de ani. Ce se întâmplă?" se înfierbântă locotenenta cu ochii ca sticla de mânie. Îți arăt eu ce se întâmplă chiar acum." Și, apucând-o de după cap, o împinse spre ușa holului care era mărginit de o parte și de alta de uși mari și grele din fier cu zăbrele, celulele deținutelor. O duce la izolare, șopti una dintre recidiviste. Recidivistele erau foste deținute, în general prostituate. Ele știau ce se întâmplă prin închisori și de la ele am aflat multe lucruri de care ne-am ferit în viitor. Pedeapsa Marianei a fost de 10 zile la izolator. Din spusele recidivistelor care trecuseră pe acolo, am aflat că la izolator se primea mâncare o dată la 2 zile. Se stătea pe întuneric într-o celulă complet închisă, fără geam și fără aerisire. Nu exista niciun scaun sau vreo bancă pe care să te așezi. Patul era din bare de fier, fără saltea și încuiat pe perete cu un lacăt mare din metal. Numai seara la ora 10 venea locotenenta de serviciu să descuie lacătul și să lase patul să cadă pe cimentul rece. Toaleta era alături, dar nu puteai merge decât cu permisiune și de cele mai multe ori nu aveai voie să mergi și se făcea pe jos sau pe unde se nimerea pe întuneric. Am reușit să pierd destul de multe în ziua aceea. Hainele mele, identitatea mea, numele meu, primind în schimb un număr ca un animal. Îmi luaseră tot ce era pe din afară de trup și mă frânseră în bucăți. Simțeam că nu mai exist și după câteva luni în locul acela, mă întrebam dacă am trăit vreodată și într-un alt loc decât în acela. Celula 13. Nu sunt și n-am fost niciodată superstițioasă, dar când s-a oprit rândul în fața acelei uși, am văzut deasupra ei, scris pe o tăbliță, numărul 13. Era ca și un nou atac al satanei. Am șoptit o rugăciune scurtă, cerând lui Dumnezeu protecția lui asupra noastră și am intrat. Ne despărțiseră de celelalte două și aici am intrat doar eu cu Elena. Știam că el va fi cu noi și ne va ocroti cu brațul său atotputernic. Erau 4 rânduri de paturi, a câte 3 suprapuse, 12 paturi și 15 deținute. Pe unele le-am mutat câte 2 în pat ca să ne facă loc 9. Privirile lor, pline de ură și răutate, ne-au înghețat. Eu m-am nimerit singură la patul 3, sus,
chiar sub lumina puternică a neonului. Elena a fost pusă tot singură, dar la patul din mijloc, pe partea cealaltă a celulei. Ne puteam vedea una pe cealaltă, dar nu puteam vorbi prea tare. Într-un colț al celulei, după o ușă închisă, era toaleta. Un loc foarte strâmt, numai cât e scaunul de la toaletă. În mod normal, încăpea doar o singură persoană, însă aici intrau și câte 5 sau 6 cățărate aproape una peste alta ca să fumeze. Nu aveau voie să fumeze în celulă. Dacă cumva trebuia să folosești atunci toaleta, era o tragedie. Nimeni nu voia să iasă afară nici măcar un minut. Puteai să fii chiar și bătută de celelalte deținute dacă ai fi îndrăznit să spui ceva ca și nou venită. Cele vechi se simțeau stăpâne și dominante, ca să nu mai vorbim despre vocabularul murdar, aproape mai insuportabil decât orice alt inconvenient din pușcărie. Când am intrat pe holul acela, se auzea un urlet și strigăte disperate de undeva de după ușile acelea de fier. Cineva a șoptit din nou: acolo e izolarea. Probabil că Mariana, fata care refuzase bocancii aceia mari, se zbătea în întunericul și mizeria acelei încăperi. Am auzit-o până târziu în noapte, iar locotenenta zbiera la fel de tare, dacă nu cumva mai tare decât ea, încercând să o reducă la tăcere cu amenințările ei de pe hol. În pereții celulelor care comunicau cu holul, din loc în loc, erau vizoare prin care eram urmărite în orice colț al celulei. În izolator puteai să le urmărești pe cele închise acolo, numai dacă aprindeai lumina de pe hol. Locotenenta o lăsa să urle și să țipe pe întuneric. Dimineață, după ce ne-am trezit la vocea pițigăiată și tăioasă a cetățenei locotenent, am auzit multă agitație pe hol. Locotenenta înjura și striga cât o ținea gura. Nu puteam înțelege ce zice, însă toată gălăgia aceea venea dinspre capătul holului unde era izolarea. Am aflat mai târziu că Mariana a plâns o parte din noapte, apoi s-a potolit. M-am gândit că poate și-a dat seama că nimeni nu vrea să o audă și că s-a resemnat cu gândul că va trebui să-și înceapă sentința în locul acela mizerabil și greu de imaginat. Dar n-a fost așa. Când gardianca a aprins lumina să vadă ce face, Mariana s-a uitat repede în jur și și-a dat seama unde și cum sunt paturile ridicate și încuiate pe perete. După ce a trecut de miezul nopții și s-a făcut liniște deplină, s-a urcat pe unul din acele paturi până sus la plafon, a deșurubat pecul și l-a spart ușor de ciment. Cu unul din cioburi și-a tăiat o venă de la mâna cealaltă, lăsându-și sângele să curgă. A doua zi dimineața, când gardiana a dat deșteptarea și s-a uitat din nou pe vizor să vadă dacă toate deținutele s-au dat jos din pat, a văzut-o pe Mariana leșinată și într-o baltă de sânge. A deschis imediat celula și a chemat asistenta medicală. Biata fată încă nu murise, dar ar fi preferat să moară decât să stea 10 zile la izolare. M-am cutremurat la gândul că voi avea de trăit aici și în astfel de condiții în următorii 2 ani. Cum să te obișnuiești cu viața de închisoare? Nu există așa ceva. Cum ai putea să te obișnuiești să dormi cu lumina aceea puternică de neon toată noaptea, doar la câțiva centimetri de ochii tăi? Sau cum să te obișnuiești cu mâncarea aceea care, doar după miros, îți venea să o vomiți înainte de a o mânca? Cum să te obișnuiești cu atmosfera de iad când trebuia să mergi la toaletă și nu mai puteai răbda până a doua zi când ieșeai afară la câmp? Și la câmp ne păzeau de multe ori bărbați polițiști care n-aveau nicio jenă să te urmărească
când le cereai voie să mergi la program, adică la toaletă. N-aveai de ales decât să te întorci cu spatele și să-ți faci nevoile. Cum să te obișnuiești cu frigul îndurat în fiecare zi, când eram împinse ca niște animale într-o dubă, cam 150 de femei, și duse departe, în afara orașului, unde se vărsa tot gunoiul, și acolo să strângi cu mâinile goale fiecare bucățică de hârtie, sticlă, piatră, cârpă, într-un morman, apoi să le dai foc și să pregătești terenuri pentru a planta porumb. Sau cum te-ai putea obișnui cu țipătul acela în continuu al gardiencelor și cu vocabularul lor și al deținutelor din calea afară de murdar? La câmp se mergea în fiecare zi, de luni până sâmbătă. Primăvara se apropia încetul cu încetul, iar lapovița și ploile de primăvară ne udau până la piele. Gardienii stăteau sub adăposturi construite special din loc în loc pe câmp, iar noi trebuia să continuăm lucruri afară în ploaie. Noroiul gros ni se lipea de bocanci, trăgându-ni în jos la fiecare mișcare. Când ajungeam seara la închisoare, aveam la mâini bășici de la sapă, iar la picioare de la bocanci. S-au spart și unele și altele și nu aveam nimic cu ce să le ungem sau să le legăm, iar ziua următoare trebuia să o luăm iarăși de la capăt. Neobișnuite cu lucru la câmp, ne durea tot trupul și toți mușchii în primele zile. A venit și vremea prășitului, pe tarlalele lungi cât vedeai cu ochii ale închisorii. De acolo se hrăneau probabil toți cei care lucrau în armată și miliție. Când era vorba să facem un duș seara, când veneam pline de praf și transpirate de la câmp, nu era apă caldă. N-aveam apă caldă decât joia și atunci numai 10 minute. Iar în cele 10 minute nici nu îndrăzneam să mă apropii de baie, având o sentință mai mică de 5 ani. Apa caldă era pentru criminale și pentru cele ce aveau sentințe lungi de până la 20 de ani. Așa că ne mulțumeam și cu un duș rece ca gheața. Ne mișcam repede ca să ne încălzim. Așa am supraviețuit din primăvara lui 1981 până la sfârșitul lui august. Nu mi-aduc aminte să mai fi avut vreun duș cald din ziua intrării în pușcăria de pe Popa Șapcă, în Timișoara. Lungi îmi mai păreau nopțile în care nu puteam să adorm de obosită ce eram. Elena era și ea istovită și niciuna din noi nu avea mare îndemânare la sapă. Celelalte deținute se obișnuiseră cu munca și lucrau repede. Noi rămâneam în urmă și ele zbierau la noi, în loc să ne ajute să mergem toate odată în rând. Ne acuzau că, din cauza noastră, nu-și pot face norma ca să câștige zile cât mai multe și să-și mai reducă din sentință. Gardiencele ne batjocoreau și ele cu cuvinte urâte și nume murdare cu care ne strigau. Dimineața când suna deșteptarea sau o auzeam pe locotenenta Manța zbierând, aveam impresia că abia am adormit și nu de puține ori mă culcam seara plângând, rugându-l pe Dumnezeu să-mi scurteze numărul zilelor pe pământ și să mă ducă la el în slavă. Dar n-a fost așa. În loc să-mi ia viața, din când în când îmi amintea de bunătatea lui prin câte o firimitură căzută de la masa stăpânului. Duminica era cea mai grea zi pentru mine. Nu ne scoteau la lucru și stăteam toate pe celulă. Ne mutaseră acum într-o celulă mai mare, cu 30 de paturi și 60 de deținute, câte 2 în pat. Patul era de o singură persoană, dar tare m-am bucurat
să fiu repartizată cu Elena în aceeași celulă și în același pat. Nuța era și ea repartizată cu mama ei în aceeași celulă cu noi. Nu i-a trebuit mult să se împrietenească cu femei tinere de țeapa ei. Era așa de plină de ură împotriva noastră, încât puse la cale cu celelalte femei să ne pună pătura în cap și să ne bată. Numai că Domnul veghea asupra noastră și în locul nostru a luat ea o bătaie bună. Probabil că ofițera de serviciu o urmărise prin vizor și, văzând-o agitată și instigatoare, a scos-o afară ca să o mai liniștească. Când s-a întors în celulă, avea urme de lovituri pe față și ochii injectați de mânie. Mi-a părut rău pentru ea, dar n-aveam ce-i face. Mă rugam ca Dumnezeu să-i schimbe inima și să o facă o femeie după inima lui. Eram foarte tristă și nu puteam iniția nicio discuție cu nimeni. De fapt, mai toate femeile vorbeau așa de murdar, ușor și fără să ne observe, ne țineam capul în mâini, băgându-ne degetele în urechi ca să nu le mai auzim. Într-o duminică după amiază s-au deschis ușile și mare ne-a fost surpriza că, împreună cu Elena, să fim scoase la televizor printre alte câteva femei. De obicei, erau scoase cele care aveau rezultate foarte bune la lucru și sentințe mari. Ne-am așezat pe bănci și priveam la un program muzical cu melodii din toată lumea. Inima și sufletul nostru amărât și întristat au fost înviorate peste măsură când o cântăreață de culoare cântă în limba engleză frumoasa melodie cunoscută de toți creștinii de pe glob, Mărețul Har. Ce har măreț și pentru noi să auzim cântarea aceea și să ne aducem aminte de cuvintele ei. Mi s-au umplut ochii de lacrimi și murmuram împreună cu ea melodia cântării. Mi-aș fi dorit ca această cântare să aibă multe strofe. Într-o altă zi am fost scoase la câmp și ploua torențial. După ce ne-au udat până la piele, milițianul care era cu noi pe câmp ne-a dat răgaz să ne așezăm fiecare pe unde putem într-un hangar unde țineau la adăpost tractoare, mașini, butoaie și alte unelte de lucrat la câmp. Ne-am așezat și eu cu Elena pe o navetă de lemn, așteptând să ne aducă prânzul. Lângă noi, nu prea departe, era un butoi descoperit plin cu tărâțe de porumb, din care un deținut venise să ia conținutul pentru turtoi. Turtoiul ni se servea în loc de pâine la amiaza și seara. Era de fapt un fel de mămăligă făcută din tărâțe. Abia atunci mi-am explicat cum de am dat de viermele acela lung, rămas pe jumătate afară, când am rupt bucățica de turtoi ca să o bag în gură. Greu mi-a mai fost să o mai mănânc după aceea, dar foamea n-are limite. Până și Elena, sărmana, a ajuns să ascundă o bucată de turtoi în pușcărie la Rahova, când nu eram încă trecute în porție. Și cum stăteam acolo ude și tremurând de frig, mi s-a pus un nod în gât și când a venit mâncarea, nu m-am mai putut atinge de ea. Mi-am dat din nou drumul lacrimilor care s-au amestecat cu zeama aceea murdară și goală. Milițianul care ne supraveghea mi-a observat lacrimile curgând în farfurie. Când s-a oprit în dreptul meu și mi-a ridicat capul în sus, apucându-mă de barbă, mi-a spus: "Ce s-a întâmplat, fetiță? Plângi?" mă întrebă el, uitându-se în ochii mei. Lacrimile fierbinți îmi curgeau fără să le mai pot opri. "Și tu plângi?" se întoarse el spre Elena. "Nu-i nimic. Vă veți obișnui voi. Ce, nu vă place turtoiul?"
și, luând o bucată rămasă în tavă, mușcă din ea, făcându-ne curaj și nouă să mâncăm. A trecut timpul rezervat pentru masa de prânz și trebuia să mergem din nou la lucru. Înainte de a ne ridica, milițianul de serviciu, un om mai cu inimă, alesese câteva dintre femei să lucreze în seră la transplantarea răsadurilor dintr-un loc în altul. Printre acele femei am fost alese și eu cu Elena. Îmi place să cred că Dumnezeu ne-a văzut și a vrut să ne mângâie chiar și prin bunătatea acestui milițian. Ne-a dus la seră și după ce ne-a arătat ce avem de făcut, ne-a spus mai în șoaptă: vă puteți da jos zeghiile și baticurile de pe voi și să le uscați pe scândurile acelea de lângă sobă. N-aveam voie să ne dăm jos hainele groase până seara, când ajungeam din nou la pușcărie și în celulă. Dar acum și aici Dumnezeu ne-a dat harul acesta. I-am mulțumit și în gândul meu și l-am rugat pe Dumnezeu să-l binecuvinteze pe milițianul pentru îndurarea arătată. Tu, mi se adresă el, vino să iei o găleată pentru apă și să udați răsadurile după ce le transplantați. M-am dus după el. Printre dinți și mai mult cu spatele la mine, mi-a șoptit: de unde sunteți și ce-i cu voi aici? Voi nu sunteți ca celelalte. Aici sunt numai criminale și prostituate. Voi ce ați făcut? Mă întrebă el curios. Am trecut granița la sârbi, i-am răspuns eu. Lasă granița, că nu vă dădeau ei 2 ani de pușcărie numai pentru trecerea frontierei. De obicei se scapă numai cu o amendă. Ați mai făcut voi ceva, continuă el. Sunteți pocăite, așa-i? Mă întrebă el. Da, suntem, i-am răspuns eu. Asta-i treaba, dar nu vă pierdeți cu firea. Vor trece și acești 2 ani, dacă nu vă vor mai adăuga câțiva. Ați cerut recurs? Da, i-am răspuns eu. Era mai bine dacă nu cereați, dar Dumnezeu cu mila, zise el cu părere de rău, întorcându-se spre mine. Apoi, schimbându-și vocea, porunci: ia găleata de acolo, umple-o cu apă și toarnă câte puțin la fiecare plantă. Ai înțeles? Am înțeles, domn major. Și milițianul a plecat, lăsându-ne singure pentru o vreme. Eram încă prea înfrigurate ca să dăm jos zeghiile, hainele acelea mai groase, dar după câteva minute ne-am încălzit lângă sobă și, pentru că ieșeau aburi din ele, le-am dat jos și le-am agățat în jurul sobei pe niște scânduri ca să se usuce. Ce bun e Domnul, m-am gândit eu, și bun a fost și altă dată, când același milițian ne-a dat voie să luăm câte o ceapă de pe câmp și să mâncăm cu supa aceea de castraveți mari și bătrâni, fiartă cu slănină rângedă, ca să-i dea un pic de grăsime. Altădată ne-a dus într-o încăpere unde erau navete cu nuci și cu mere și ne-a spus, mie și Elenei: puteți mânca câte vreți, numai aveți grijă să nu vă deranjați la stomac. După ce terminați, dați foc la cojile de nuci în sobă și faceți un pic de curat pe aici. Mila lui Dumnezeu ni se arăta din când în când și așa ne simțeam iubite și prețuite chiar și în mijlocul acelor oameni. Tu îmi întinzi masa în fața potrivnicilor mei. Mi-am adus aminte mult mai târziu de un verset care spune că atunci când lui Dumnezeu îi plac căile unui om, îi face prieteni chiar și pe dușmanii lui. Într-una din zile am fost scoase iar la câmp, afară din oraș. După ce ne-au pus să săpăm gropi adânci într-un pământ foarte bătătorit, ne-au pus să cărăm saci a câte 40-50 de kilograme de cartofi pe o distanță de câteva sute de metri la capătul celălalt de tarla.
Simțeam că mi se rupe mijlocul. Sărmana Elena, fiind mult mai slăbuță decât mine, nu reușea să se depărteze prea mult de camionul de unde ni se încărcau sacii în spate și la câțiva metri cădea cu sacul jos. Când era o femeie milițian cu noi, zbiera la noi până ce, cu durere, ne ridicam și căram sacul mai departe. În ziua aceea, milițianul, cu inimă bună, i-a luat sacul Elenei și l-a dus până unde trebuia, cerându-i să nu mai plângă. Apoi i-a dat o roabă și ea a cărat sacii cu roaba. Era mult mai ușor. Într-o altă zi, același milițian ne-a încurajat să tragem tare cu săpatul gropilor și dacă terminăm până la o anumită oră, avea să ne facă o surpriză. Eram deja mai obișnuită cu sapa și aproape că mă puteam lua la întrecere cu una care era de 10 ani în închisoare. Aveam bătături la mâini și la picioare, iar mușchii mi se obișnuiseră cu munca fizică. Când am terminat de săpat gropile și de plantat cartofii, milițianul ne-a chemat la umbra unor copaci mai mari și dintr-un morman de cenușă fierbinte ne-a scos o grămadă de cartofi copți. Iată surpriza! Mâncați și să nu cumva să vă aud gura, că o pățiți, zise el zâmbind. N-am să-l uit niciodată pe omul acela. A doua zi, fiind părât de una dintre femei, l-am văzut pe milițian lucrând toată ziua pe tractor, fără apă și fără mâncare. Nici nouă nu ni s-a permis să bem apă. Nu știu cât trecuse de când eram la pușcăria de pe strada Popa Șapcă din Timișoara, dar într-o zi, pe când lucram la câmp, cu capul plecat și în genunchi, am auzit ceva forfotă printre femei. A venit colonelul și încă 2 tipi în civil, șopti una dintre deținute. Gura! Strigă locotenenta. Să n-aud o vorbă! Hai mai repede, dați-i drumul, mai repede! Ce stați atâta într-un loc? Voia ea să pozeze cât mai sobră și serioasă în fața superiorilor săi. Cei 3 bărbați se apropiară de grupul nostru și undeva, mai într-o parte a tarlalei, au început să discute în șoaptă cu locotenenta. După ce au plecat, una dintre deținute, care fusese mai aproape de ei, își făcu loc lângă mine și cu capul plecat îmi șopti. I-am auzit întrebând de Silvia și Elena. Cred că au vrut să știe care sunteți. Mulțumesc, dragă Viorica. Ești o femeie bună. Dumnezeu să te aibă în pază. Dar n-ai auzit ce au zis mai departe despre noi? Nu, n-am mai auzit nimic, pentru că s-au întors cu spatele și vorbeau în șoaptă. Am auzit doar numele voastre. Mulțumesc, draga mea. Cine știe ce s-o mai întâmpla și cu noi? Dumnezeu cu mila. După câteva zile, lucrând din nou la câmp, ne-am nimerit să fim din nou cu locotenenta Manța. Toată ziua striga după mine și mă amenința. Electronisto, în seara asta te scot la spălat linoleul pe hol cu peria de dinți, ca să nu uiți că ai fost la Popa Șapcă. Și râdea cu o gură până la urechi. O voce în lăuntrul meu îmi spunea că amenințările ei sunt un foc de paie. Simțeam că în ultimul timp mă simpatiza chiar. Mi-am făcut mai departe treaba pe câmp și mă tot gândeam ce vrea să-mi spună prin cuvintele ei. Să nu uiți că ai fost la Popa Șapcă. Îmi răsunară cuvintele ei în urechi. S-ar putea să mă transfere la o altă închisoare? Dar, Elena, s-a referit numai la mine sau la amândouă? Erau întrebări la care nu aveam să aflu răspuns decât mult mai târziu în noaptea aceea. Am revenit de pe câmp la pușcărie și, ca de obicei, am intrat în programul normal de masă, apel,
curățenie, stingere. După ce au trecut toate acestea, am crezut că am fost uitată. Dar n-a fost așa. Ușa celulei s-a deschis și locotenenta Manța m-a strigat la raport pe sală. Deținuta 224 să iasă l-a făcut holul. Ce, ai crezut că am uitat și că ai scăpat? Ia-ți zeghea pe tine și ieși afară. Îmi porunci ea pe un ton care părea a fi serios. Elena s-a uitat lung la mine și i-am dat de înțeles că nu credeam că era ceva grav. După ce au încuiat toate cele 3 uși ale celulei, s-a uitat în stânga și în dreapta, a mers până la capătul holului, s-a uitat pe holul celălalt al clădirii în formă de L, asigurându-se că niciun alt milițian sau urmă de superior nu-i prin apropiere și după ce se întoarse din verificările sale, mă trase într-un gang fără ușă, în rând cu celulele noastre, unde era o măsuță și un scaun. Cred că acela era locul unde ședea ofițera de serviciu noaptea. Ia loc pe scaun, mi-a zis ea, cu un glas normal și plin de căldură omenească. Vreau să-ți arăt ceva și te rog să păstrezi acest secret. Nici eu nu știu de ce fac lucrul acesta, dar mi-ai devenit simpatică. Mi-era teamă să nu mi se întindă o cursă. S-a plecat după scaunul pe care stăteam și și-a ridicat servieta de jos. Era o geantă neagră de milițian. A pus-o pe masă și a început să caute ceva printre despărțiturile din interior. Uite-l aici, zise ea și scoase din servietă un plic alb. Mă gândeam că mi-a adus vreo scrisoare de la rudele mele din Timișoara sau vreun mesaj de undeva din America, de la Genovieva. Nici nu știam cum să reacționez, curioasă sau rece și indiferentă. Uite, Silvia, ți-am adus pozele copiilor mei. Știu de ce ești aici și aș vrea să știi că eu aș avea toată încrederea să-ți las copiii mei pe mâna ta. Ce zici, i-ai primi în corul tău de copii? M-aș bucura, sincer, și le-aș da voie să învețe cântece de ale voastre. M-am uitat la ea și pentru prima dată am văzut-o foarte drăguță. Ce interesant! Când iubești și arăți iubire, ai fața mai frumoasă. Ura și răutatea te pot face hidos și neplăcut. Sigur că i-aș primi, doamnă, i-am răspuns eu. Mă bucur, Silvia, și uite ce vreau să-ți mai spun. Mâine veți fi și voi două printre cele transferate de aici la penitenciarul din Târgușorul Nou, județul Prahova. Dosarul vostru este închis și ați rămas la 2 ani de condamnare. Acolo este o colonie numai de femei. Îmi pare rău că pleci și vreau să știi că te-am admirat tot timpul când am fost de serviciu cu echipa voastră pe câmp. N-am mai avut deținute ca și voi și nu știu dacă vom mai avea. Cred că ți-ai dat seama că nu te-am scos la spălatul holului. Acum te duc în celulă, unde celelalte dorm. Sper să nu ai timp mâine să le spui nimic despre seara aceasta. La revedere, Silvia, și succes pe mai departe. Poate ne vom mai întâlni în viața aceasta. Cine știe? Mulțumesc, doamnă, și Dumnezeu să vă răsplătească pentru bunătatea pe care mi-ați arătat-o. Serviciu ușor. Noapte bună, Silvia, mi-a șoptit ea și a închis ușa după mine. Dimineață, imediat după deșteptare, ne-a scos din celulă și împreună cu alte deținute am fost din nou împinse ca niște animale într-un camion mare acoperit cu o prelată din doc gri care ne-a dus la gară. Ca să nu uit pușcăria de la Popa Șapcă, un milițian de jos m-a lovit cu un baston de cauciuc
cât a putut el de tare peste degetele care se vedeau în afara prelatei. Mă țineam de oblonul camionului ca să nu-mi pierd echilibru când celelalte femei se împingeau dintr-o parte în alta. Mi s-a oprit respirația și era să leșin de durere. Degetele mi s-au umflat și s-au învinețit pe loc, dar Dumnezeu mi-a dat putere să trec și peste acest nepoliticos drum bun. Între timp, am mai fost chemată la un proces deschis probabil la cererea securității din Iași. Acuzarea era delapidare din avutul obștesc. Am fost învinuită că aș fi furat de la fabrică piese electronice pe care le-aș fi vândut ca să-mi fac bani pentru trecerea frauduloasă a frontierei. Numai că martorii mincinoși n-au îndrăznit să se arate și dosarul a fost clasat, eu rămânând cu aceeași sentință. Cei de la securitate ar fi vrut să mai primesc o sentință de vreo 5 ani pentru delapidare și, în 7 ani, să mă transforme într-un robot. Dar Dumnezeu n-a îngăduit asta și dosarul s-a clasat. Chiar dacă ei n-au fost interesați de măsura bocancilor mei și a hainelor mele vărgate, totuși Dumnezeu îmi cunoștea nu numai măsura pantofilor, dar și măsura suferinței. Mărețul har al lui Dumnezeu mă însoțise până atunci și știam că mă va însoți și mai departe. Capitolul 24. Zdrobită. Simțeam temperatura de afară crescând prin pereții de tablă a vagonului care ne zdruncina la trecerea fiecărui macaz. Sunetul sacadat al roților ar fi fost suficient să ne îmbie la somn, dar nu aveam cum dormi. Era prima zi a călătoriei pentru transferul nostru de la închisoarea Popa Șapcă din Timișoara la penitenciarul de femei Târgușorul Nou, Prahova. Amintirile mi se depănau proaspete în subconștient, făcându-mă să uit pentru câteva minute condițiile mizerabile în care călătoream. Fără să ne fi anunțat măcar cu 5 minute înainte, a doua zi, la prima oră, ușile celulei s-au deschis și numai 4 din cele 60 de deținute am fost chemate în față la raport. Luați-vă lucrurile personale și tot ce mai aveți și ieșiți afară pe hol. Se răsti la noi un ofițer de miliție. Lucrurile personale erau doar hainele de pe noi. M-am bucurat să o aud strigată și pe Elena. Faptul că eram și mergeam împreună mai departe era un har deosebit, o binecuvântare de la Domnul. Speram să văd vreo față cunoscută pe drum sau în gară care să mă recunoască și să le spună alor mei că am fost mutată de la Popa Șapcă. Dar n-am văzut pe nimeni cunoscut. Costel locuia chiar în Timișoara și nu prea departe de închisoare, dar nu l-am văzut decât o singură dată când a venit la vorbitor. N-am să uit niciodată cât de surprins a rămas atunci când i-am cerut să-mi aducă un pieptene des, special pentru scoaterea păduchilor. Nu știu dacă aveam păduchi sau nu, dar într-o seară, în celula noastră, o fată cu un păr negru, des și foarte lung, a tras de pe capul ei cu un pieptene din acesta 37 de păduchi mari pe un batic alb din cânepă așezat în poală. Nu mai văzusem niciodată atâția păduchi la un loc. M-a cuprins groaza și mi-era frică să nu ne umplem și noi de la celelalte din jur. Mai târziu am primit un pachet cu alimente și pieptănul cerut, dar mi l-au furat repede cei de la magazia unde ne țineam pachetul cu mâncare. N-am avut de la cine să-l cer înapoi, pentru că oricum nu aveam să-l recapăt. Sentimentul era cumplit
și mi se încrețea pielea pe mine la imaginea unei femei tinere care, neglijentă fiind și nu prea sănătoasă la minte, avea părul tăiat scurt, iar la spate, când se nimerea să fie în fața mea la raport, se puteau vedea pe fiecare fir de păr ouă de păduchi unul lângă altul. Mă cutremuram și parcă mă apuca mâncăriciul. Tot în Timișoara am avut harul să o văd și pe Florica Burlacul, Arcan, o prietenă bună din copilărie. Ea era din Brăila. Florica știa cât de mult îmi plăcea cofeina din cafeaua pe care o savuram în fiecare dimineață atunci când eram în libertate, iar acum nu aveam deloc. Ea lucra ca și laborantă la o fabrică de conserve de legume. Într-o zi, pe când am fost duse la lucru în fabrica unde ea lucra, m-a observat și mi-a făcut semn că mi-a lăsat ceva pe niște paleți undeva în spate. Când am reușit să trec pe acolo, am găsit câteva bomboane de cafea. O, ce har deosebit! I-am mulțumit Domnului și pentru Florica și pentru bomboanele acelea. Nu am mai gustat ceva dulce și bun de luni de zile, iar imaginea unei persoane cunoscute mi-a umplut sufletul de bucurie și de mângâiere. Semnul Floricăi, spunându-mi că se roagă pentru noi, mi-a umplut ochii de lacrimi. Nu știu dacă cineva a observat că ne cunoaștem, dar din ziua aceea n-am mai văzut-o pe Florica. Jos! Strigă milițianul, care mă trezi din visările mele. Grupați-vă câte două și capul în pământ! Ne-am grupat două câte două și am pornit în marș până dincolo de peronul gării la o linie secundară unde era tras un tren normal de călător. Bărbații mai întâi, sus și la stânga, până în spatele vagonului. Vă așezați unul după altul călare pe bănci, ne-am înțeles? Hai, mișcă mai repede, pușlama bătrână! Strigă din nou milițianul către un deținut mai în vârstă. Ne-am urcat în tren și pentru prima dată am văzut cum arată trenul morții, numit astfel de deținuții mai vechi care probabil mai trecuseră pe acolo. De fapt, după terminarea proceselor și recursurilor, deținuții sunt repartizați pe închisori sau colonii. La Timișoara, de exemplu, era penitenciarul pentru bărbați. Din auzite știam că erau acolo 14.000 de bărbați deținuți. Secția de femei era mică, în jur de 200. Era o secție de tranziție până se finalizau dosarele cu recursuri și sentința finală. După închiderea dosarelor, erai transferat la o colonie mai mare sau mai mică, de femei sau de bărbați. Uneori transferul se făcea și cu scopul de a ține deținuții liniștiți. Dacă ajungeau să se cunoască prea bine, puteau pune la cale revolte și bătăi între ei sau între deținuți și milițieni. Întregul vagon era al nostru. Jumătate era pentru bărbați, pregătit cu bănci lungi, fără spătar, pe care deținuții stăteau călare, având lanțuri la mâini și la picioare. Unul dintre acele locuri pe bănci era toaleta, acoperită doar cu un capac. Când cineva avea nevoie la toaletă, trebuia să se mute unul câte unul mai în față sau mai în spate, până când acela ajungea la locul respectiv. Jumătatea cealaltă de vagon era împărțită pe compartimente foarte mici și înguste, cu un culoar la mijloc pentru ca patrulele să poată circula printre deținuți. Fiecare compartiment avea doar 5 locuri pe 2 băncuțe mici, față în față, unul din acele locuri fiind iarăși toaleta. La început am fost 5, dar pe drum am mai oprit
și ne-au mai adus încă 3 femei în compartimentul nostru. Eram acum 8 femei înghesuite pe 5 locuri. Picioarele nu ni le puteam ține lejer în jos, pentru că nu aveam loc. Stăteam cu ele în brațele celeilalte din față. Eram curioasă dacă pasagerii din celulele vagoane ale trenului știau că suntem și noi în același tren, mergând poate spre aceeași destinație. De afară, vagonul arăta normal, ca toate celelalte vagoane, dar pe dinăuntru era cu totul diferit. Geamurile erau vopsite și acoperite cu bare de fier și tablă găurită. Când se încingea tabla de pe vagon și cea de pe pereții vagonului, nu mai puteai respira. Geamurile nu se puteau deschide nici cum, erau blocate și sudate. Mi-am șters sudoarea de pe frunte și m-am uitat la celelalte femei din jur. 3 stăteau în picioare într-un colț după ușă, iar 5 eram la fel de înghesuite pe cele 2 băncuțe față în față. Elena avea o față palidă și trasă, iar părul lipit de cap era ud și uleios. Stăteam așa, acolo, în gară și în bătaia soarelui de iunie de câteva ore. Din când în când, trenul se mai mișca înainte și înapoi, după cum mai adăugau vagoane de călători, până l-au tras pe o linie mai aproape de peron. Auzeam voci, dar nu puteam vedea nimic afară, nici măcar lumina zilei. Nimeni nu ne-a spus în ce direcție mergem, când plecăm sau când ajungem. Am încercat să mă întorc cumva și să-mi lipesc fața de tabla mai rece, mă gândeam eu, a vagonului, dar nu era mai rece, ci dimpotrivă mai caldă și udă. Pe sub ușa încuiată nu se simțea nici cea mai mică adiere de vânt sau curent. Simțeam că mă sufoc. La început ne mai șopteam câte ceva una alteia, dar după câteva ore de stat în acea căldură și înghesuială insuportabile, nu mai aveam energie nici măcar să vorbim. În cele din urmă am pornit. Am mers câteva ore și iar am fost trași pe o linie moartă până venea un alt tren cu alți deținuți transferați. De aici mergeam câteva stații mai departe, de unde se încărcau alți deținuți aduși de la alte închisori și tot așa până când am simțit că mi se apropie sfârșitul. După ce să bei apă dimineață? Și câtă apă puteai să bei când știai că mergi la drum și nu ai libertatea să mergi la toaletă ori de câte ori ai nevoie? Așa că am început să ne deshidratăm puțin câte puțin. Nu știu cât stătusem așa și când s-a făcut noapte. Am simțit doar o ușoară răcorire a vagonului când a apus soarele. În compartimentul nostru celulă era un becușor mic care răspândea o lumină galbenă tristă, zi și noapte. Nu ne era foame, ci mai mult ne era sete. Totuși, ușa s-a deschis și fiecare am primit câte un pachetel de mâncare într-o pungă de hârtie maronie. O bucată de pâine neagră, acră, o bucată de slănină râncezită, sărată ocnă și 2 linguri de marmeladă acrită cu clăbuci într-o punguță de plastic. Nimănui nu-i venea să mănânce, deși nu mâncasem nimic de la ceaiul de dimineață. Așteptam să ni se dea apa. Dar câtă apă ar fi trebuit la atâția deținuți? Când am auzit apa curgând în cănile noastre de aluminiu printr-un gemuleț, în ușa aceea de metal, simțeam că nu mă voi mai sătura niciodată de băut. Și nu m-am săturat, pentru că apa era caldă și ni s-a dat doar câte o jumătate de cană. Am mers așa mai departe, schimbându-ne rând pe rând câte 3, stând în picioare după ușă.
A doua zi a fost atât de cald afară că femeile au început să-și dea pe rând hainele jos de pe ele. Stăteam toate cu ochii închiși și gurile căscate. Buzele ni se crăpaseră de căldură și de lipsa apei. Simțeam că nici mintea nu îmi mai putea judeca normal. Tot ce visam și gândeam era apă. Aș fi vrut să mă pot gândi la altceva, dar nu puteam. Limba mi se umflase parcă, iar mirosul trupurilor și hainelor noastre nespălate ne făcea respirația și mai greoaie. Era greu de suportat căldura și lipsa de aer și de apă. Mă așteptam să leșin din moment în moment sau să aud că a leșinat vreuna dintre femeile cu care eram în compartiment. Am început să mă rog. Doamne, te rog frumos să mă iei pe mine mai întâi. N-aș vrea să văd pe nimeni murind înaintea mea. Mi-am mai dorit moartea de câteva ori, dar acum te rog să mă scoți de aici mai repede. Ia-mă la tine, Doamne. Sunt egoistă, dar nu mai pot gândi normal în căldura și mirosul acesta. Ia-mă, Doamne, mai repede, te rog frumos. Nu mai pot răbda setea asta. Ia-mă la tine acasă. Ascultă-mă, Doamne. Au! Nu mai vreau apă. Îmi pare rău că v-am cerut, iertați-mă. Nu mai vreau apă, nu mi-este sete, nu, vă rog. Au! Fie-vă milă, domn major. Se auzi zbierând ca din gură de șarpe un tinerel din partea cealaltă a vagonului unde erau bărbații. Vă rog frumos să mă iertați. Au, nu mai dați, domnule ofițer. Aoleu, mă doare, vă rog frumos. Nu mai vreau nimic, sunt mulțumit, da. Au! Se auziră din nou țipetele îngrozite. Elena își legase două prosoape de o țeavă de fier și stătea cu capul agățat de ele. Când a auzit țipetele acelea disperate, și-a întors capul spre mine și privirile ni s-au întâlnit îngrozite. Ce bine că ne-am putut abține fără să le cerem apă. Apă vrei? Se auzi din nou gura milițianului care îl lovea cu bastonul de cauciuc și îl înjura pe tânărul care se zvârcolea pe jos de durere. Cum te cheamă, javră omenească? Și îi mai trase o lovitură și o înjurătură. Daniel, domn major, răspunse plângând tinerelul. Daniel, m-am gândit eu, acesta e nume de creștin. Cine știe cum de a ajuns și el pe aici? Poate că și el o fi căutat libertatea și o viață mai bună trecând granița și acum, pentru că a îndrăznit să ceară un pic de apă, a luat o bătaie așa de urâtă. Doamne, ai milă și de băiatul acesta și dă-i putere să îndure cruzimea acestor oameni fără milă. M-am rugat din nou. După ce și-a descărcat nervii de tot, milițianul s-a retras spre celălalt capăt al vagonului și, în liniștea aceea deplină, creată de groaza bătăii, alături de colegii săi, s-a apucat de băut și de mâncat frigărui.